Mascotă, rețetă veche de cofetărie. O prăjitură clasică foarte ușor de făcut. Se face un ganaș în proporție de 1:1, adică ai nevoie de 200 de ml de frișcă lichidă și 200 de grame de ciocolată neagră. Se pune frișca lichidă la încălzit pe baie de apă. Când a atins punctul de fierbere, se dă deoparte și se adaugă bănuții de ciocolată sau ciocolata tăiată. Se amestecă bine până la omogenizare, se adaugă 30 de grame de unt și se amestecă în continuare. După încorporarea untului, se amestecă 1 minut la viteza maximă a mixerului. Se adaugă 2 linguri de zahăr pudră și o lingură de rom. Se amestecă din nou cu mixerul la viteza maximă timp de 1 minut, se acoperă și se dă la rece. Este ideal ca înainte de folosire să fie amestecat din nou. Se topesc 100 de grame de ciocolată pe baie de apă. Se amestecă pe foc până se topește aproximativ jumătate din ciocolată, apoi se dă deoparte și se amestecă în continuare. Se ung foarte bine formele cu ulei. Eu aici am folosit formă de silicon, dar puteți folosi și formă de hârtie. Se îmbracă formele în ciocolată cu ajutorul unei linguri sau cu o pensulă, cum vă este mai ușor. Se scurge excesul de ciocolată, se dau la rece pentru 10 minute și se ung din nou.
După ce au stat din nou 10 minute la frigider, se umplu cu ganaș, se presează bine și se ung deasupra cu ciocolată topită. Vă mulțumesc mult că mă urmăriți și nu uitați să-mi spuneți în comentarii ce rețete vechi mai doriți să vedeți pe pagina mea. Gătiți cu drag!